Bine v-am găsit la un nou episod de Angry Birds Go. Red s-a încărcat. Să mai câștigăm niște bani. Astăzi o să ne că mai mult multiplayer. O să câștigăm. Loc 4. 3. Ia locul 2 sau 1. Încă am 3. Hai cu 2. Locul 2. Locul 1, nu. De ce stela aia? Locul 2. Cred că acolo sus, da. N-am niciun șansă să mai trec pe ăla. Nu pot fi locul 2, nu? Locul 2. Să nu am locul 3. Nu vreau. Hai. Haide. Nu. Uite-l pe ăla. A picat? Da. Nu. Fix pe moment. Dacă nu pica în puțul ăla, atunci nu câștigam. Haideți să trecem multiplayer acum. Multiplayer. Cred, e preferatul meu și numele va fi trece de Andrei. Nu. Andrei, nu pot să pui distanță. De ce? Cine are 10.000 de ouă? Haideți. O să joc hai odată. Hai. Nu găsește pe nimeni. 1, 2, 3. Ce pan a rămas la ăla? Deci, să o luăm pe Red. Oare o să câștigăm? Ne trebuie asta. Scură-ți memoria asta cum? $600. Nu o să fiu pe primul loc. Are o tonă ăla. Și eu luat-o și pe scurtătură. Mă mir că-s pe locul 2. Pe locul 1. Dar bine, asta are o tonă. Ați văzut că are 600. Sau nu avea 300. Nu vreau să-i rostesc diamante. Locul 2. Dar nu poți fi pe locul 1, ăla 300 tot. 3 din 4.
4 din 4. La mine au cel mai puțin că ai putere. Pici, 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 te rog, pici. Nu pica nimeni, de ce? Pic eu, stai. Nu, lasă. De ce? A bine, asta a avut mult mai mult ca mine. De ce? Doar 2. Nu vreau să fac. Am doar 16 ore? Nu am 16. Am 12. Mai încă una. Hai dată. Oh, Doamne. În sfârșit. Oh, cu mașina asta. Hai. Oh, cât au ăstea. Hai. Fac unul. Oh, ce rapidă, hâi. Wow. Mai ales că nu mai sunt obișnuit pe lumea asta. Hai. Locul 1 clar. Nu. Da. Locul 1. Da. Los 2. Ce se întâmplă? Întâmplă al doilea clasament. Hai să... Stați un pic. Să mai facem una. De fapt, hai mai facem una. Ce repede m-au găsit acum. Iar aici. ...370, 451. Nu cred că o să câștig. Hai să facem asta. Ce grasă. Probabil nu o să câștig. Pe acolo că e scurtătură, da, ăla altceva mașină. Hai. Haide. Hai. Locul 3. Nu mai vreau să fiu pe locul 4. Nu vreau 4. Ia viteză.
Nu, banii mei. Sunt pe locul 2. Ce rapidă e mașina asta. E mult locul 2, mai ales că ați văzut cât are ăla. Da? 2, da. Ăla a avut să mă sclipiți. Da, 6. Și cam atât cu acest episod. Pa!